am găsit Ok, un bine, este un episod de astăzi, da. A doua. A, 800 gen. Numai că doar meciul ăsta va fi, nu ca în alte părți care de mai dădea meciul sau ceva de genul. Doar meciul ăsta va fi pentru că... Na, nu mai avem... Nu că e partea a doua. Na, exact. Ceva de genul. Și o să vină pe noi să ne distrugă patul și chiar o să reușească să ne distrugă patul pentru că au 141 de stele și de ce, nu știu de ce au 141 de stele și nu știu de ce joacă pe Gamestar dacă au 141 de stele, gen. Eu bătut ăla. L-a bătut. Stai, ce? Bro, l-a bătut. Ți-am zis că ne distruge patul. Nu te duc pe el atâta, nu te duc pe el. Păi ce să fac dacă vine pe mine? Fugi! Am bătut deja oricum, dar... Da, pe mine vin doi. Interesant. Nu? Da, tare. Eu sabia de aer am aruncată pe aici și nu știu de ce nu mi s-a pus când am luat-o, dar... Mama, deci sunt concentrat la maxim pentru că... Da. Știu că nu vom pierde meciul ăsta. 100%. Mă, da, Sebi ăla... Mai doar, că ăla... Nici mai Păi, gen, mi-am dus, că nu mai avem ce face. Cum au venit ăștia, gen? Mă duc pe patul lor, măcar să distrug patul, că îi bați tu. Nu, hai că-i bat eu dacă e. L-am aruncat. Era să-l arunc pe unul void. Hai mă, mori. Da, mă bag cu amândoi și am bătut pe amândoi, nu știu cum. Eu când s-am schibat, nu trebuia să-i bați sus, pentru că acum să vă spăma foarte aproape de mine. Și ar trebui să le distrugi patul mai repede. Păi eu jucam la bază lor, am zis că mă duc înspre bază lor să-i distrug patul. A, numai te duci, am înțeles. E dat de la verde. Păi și eu mă bag cu ei de 1.000.000 de ori. Mama, bă, dar ce să... Am pus bloc! Nu mai știu. M-am dus. Taci. Uite-l pe ăla. Sau ceva autoclicker. 100%. N-ai cum să construiești... Ăștia aici au ceva pe pat. Sau... A, nu-i 4 ori. Fugi, Doriane! Vezi că e în spate. Da, mă, dar îl văd. Secret de mare. Wow! Vezi că vine. Am văzut că vine. Bro, dar m-a blocat în perete, adică nu știu cum. Mira. Oh, te-ai prins că la 141 de stele și nu știu cum îl bat. Am hack. Dacă le distrug patul și bat pe amândoi, dar n-am nicio șansă, bro. Da, amândoi am căzut din cauza jocului ăsta, că Ok, au căzut în voi, bine. mai degrabă a furat contul, nu... Da, cred că fura contul sau ceva de genul. Nu cred că... Bine, au și autoclicat. Aha, mai ai chestiuri. Da, cred că 100% au furat contul, gen. Vezi că își face chestiile și vine. Bă, ăsta e român! Bro, dar n-ar cum. Ce cred că ăsta e român, pentru care e Zăsami, cum ar veni, skin-ul lui Zăsami. Cam atât a fost și coșit. Să văd. Scurt de 4 minute, dar n-avem ce să facem. Cam atât. Mulțumim de vizionare, lăsați un like, un subscribe, pentru că asta a fost partea a doua, de-aia n-am... De-aia, da, în fine. Cam atât. Mai ce s-a văzut?